Și o să vedeți că 2024 este un an în care omenirea iese pe stradă, cum n-a ieșit niciodată în toate părțile lumii, pentru că este această stare de derută generală și de nemulțumire generală, care nu poate fi împlinită prin schimbarea capetelor politice. Că și aici, în politică, se vede enorm de multă corupție în toate părțile lumii. Și conceptul ăsta de politică, de președinție, de conducător de sat, de papalitate, de regalitate, devine cu semnul întrebării în anii care vin și o să cadă multe din capetele astea care par imposibil să cadă, care noi suntem convinși că o să rămână pe veci la conducerea lumii. Așa cum am crezut că Ceaușescu este nemuritor, că Putin este nemuritor, nimeni nu este nemuritor și o să vedem că 2024 ne arată cu certitudine că unde am crezut noi că lucrurile sunt stabile, de fapt nu sunt. Și aici se ajunge la războaie și așa se ajunge la conflicte. Apropo de conflict și războaie, 2024 duce conotația și pericolul unui război. Deci aici trebuie să fim foarte atenți. Un război care ar putea atinge și România mai mult decât a fost atinsă până acum? Este un război care prinde lumea întreagă. Este un război care începe, de fapt, nucleul începe în Orientul Mijlociu, că de acolo încep totdeauna războaiele, apropo de karma. Karma omenirii se întoarce în Orientul Mijlociu cu mii de ani în urmă, unde s-a creat primul război. Și ne întoarcem acolo și pericolul care noi experimentăm în 2024 este ce se întâmplă în spatele războiului între Israel și Palestina, cine sunt puterile care trag sforile și de unde pericolul care poate să vină să escaleze Europa, să escaleze America și așa mai departe, lupta care se duce între China, America, Rusia, marile puteri ale lumii și aici se schimbă, cum să spun, direcția conducerii lumii, evident, în 2024. O să vedem la ce mă refer, dar dacă ne-am îndoit vreodată, și aici America pierde în putere și America se confruntă cu niște probleme foarte dificile în 2024. Dumneavoastră prognozați practic că dacă ar escalada la nivel mondial un conflict regional, acest conflict și practic butoiul de pulbere nu s-ar afla la granița dintre Ucraina și Rusia, ci mai degrabă în Orientul Mijlociu. În niciun caz. De fapt, eu am anticipat că pe parcursul 2023 o să vedem o scădere în intensitate a nebuniei care se întâmplă acolo. Ba chiar cred că se ajunge la un fel de înțelegere între ei până la urmă, cum să spun, cad la un fel de tratat, zic eu. Ei nu mai sunt în față și pericolul nu i-au reprezentat ei niciodată. Pericolul, am spus asta într-o emisiune acum 25 de ani la Fox, la o stație din America. Pericolul lumii vine din Orientul Mijlociu și în spate la lupta din Orientul Mijlociu se poate afla Rusia, se poate afla China și aici marile puteri, dacă intervin, și aici este ceva care ar trebui să fim conștienți, care poate să se întâmple pe parcursul acestui an, ne trezim cu adevăratul război mondial, care nu vrem să-l experimentăm, pentru că, apropo de bomba creată în 52 și bombele atomice, pericolul este absolut catastrofal. Deci nu speriem pe nimeni, doar spunem de un avertisment că un an karmic poate să aducă în actualitate lucrurile care noi le-am mai experimentat de-a lungul ultimei 100 și ceva de ani. Dacă ar fi să se inflameze conflictul din acea zonă, care ar fi durata lui? Dacă se accentuează conflictul, atunci vorbim de ani de zile de bătălie. Nu mai vorbim de ceva. Deci conflictul ăsta ar trebui teoretic să se aplaneze ca să nu experimentăm pericolul de care vorbesc. Dar dacă noi intrăm în plină forță cu acest conflict, care, revin la spate, are cu totul alte interese decât cele care le vedem noi. Că tot ce înseamnă politică, omul de rând nu înțelege. Omul de rând crede că
mă rog, cei care joacă pe tabla de șah sunt cu tare și cu tare, complet greșit. Nu știm niciodată ce se află în spatele jocurilor, în spatele cortinei de fier, nu știm niciodată ce e în spatele cortinelor în general. Nu știm niciodată cine conduce lumea de fapt și poate nu e ceea ce credem noi, ci ce suntem informați. Deci iată cât de, apropo de politică, cât de perversă poate să fie politica. Și aici trebuie doar să, noi care suntem credincioși, să ne rugăm ca 2024 să nu înceapă, cum s-ar putea, cu o escalare a războiului din Orient, care duce la o escalare mondială. Inclusiv o angrenare a Europei în acest conflict, da? Pentru că suntem tentați... Europa intră prima în conflict. Noi suntem tentați cel puțin la această oră să privim la acest conflict cumva de pe margine și să spunem că suntem ocoliți aici în Europa de ceea ce se întâmplă acolo și că nu există premizele unui conflict care să atingă și Europa. Dar spuneați dumneavoastră că ea va intra prima în acest conflict, dincolo de statele care sunt deja, iată acolo, Israel și Palestina, care sunt beligerante. Primele state care intră în conflict sunt statele europene. Europa e prima care intră în conflict. De ce? Europa are karma războaielor. Karma războaielor mondiale vine foarte mult de la primul război mondial. Țările care au jucat roluri esențiale pe parcursul războaielor mondiale, de asta m-am întors în timp, 70 ceva, de asta mă întorc în timp, unde s-au creat niște situații, pentru că tot în locuri, pământul are karmă. Undeva s-a întâmplat un război, tot în locul ăla, tot se întâmplă și al doilea, tot în locul ăla poate să se declanșeze și al treilea. Nu se declanșează în alte locuri unde nu s-au creat. Ăsta este conceptul de karmă. De asta anul ăsta vine și pune, sedimentează o realitate pe care omenirea pare să o ignore. Că în lucruri pe care noi le-am creat, vin înapoi la noi să ne atenționeze să nu le mai creăm a doua oară, pentru că a treia oară e mai rău decât a doua oară, că a doua oară a fost mai rău decât prima dată. Deci iată, să fie omenirea atentă de unde mergem, că dacă nu suntem atenți, suntem într-un pericol. Dar să sperăm că trecem peste această încercare și că dacă trecem de 2024, mai avem o încercare în 2025 și dacă trecem de 2025, scăpăm de pericolul ăsta mondial colosal. Este evident că în acest tablou general America are rolul ei, este un rol pregnant. Ce se va întâmpla în 2024 în America în privința alegerilor? Pentru că și America va traversa alegeri. Și alegeri, poate că alegeri care sunt mai aprinse ca niciodată. Da, pentru că alegerile sunt mai aprinse ca niciodată în toată lumea. Și cum vedeți în România, o listă întreagă de oameni care spunem noi sau credem sau vrem să credem, care avea potențial la conducere, dar niciunul din ăștia de pe listă nu ajunge conducătorul României și niciunul din aia din America care sunt la ora actuală pe listă nu corespund și nu vor face față. Și aici este toată nebunia care se întâmplă, lupta între partide. În orice caz, democrații pierd, Biden pierde alegerile în anul ăsta care vine, republicanii vin la conducere, dar între ei este o luptă incredibilă.